dimineața, fetelor, este marți. Nu mai știu data, dar știu că e marți. M-am trezit de mai mult de o oră. Pardon, timp în care mi-am pus videoclipul de duminică. Adică era pus pe net, doar că trebuia să mai pun titlul și chestiile alea pe net. Nu știu mai mult să zic. Doamne, mă trezesc și nu mai știu ce să zic. Aseară n-am mai vorbit, bine că am făcut încheierea pentru că știam că oricum nu mai pot să vorbesc cu voi. Mi-am scris în agenda, de fapt nici nu mi-am apucat să scriu prea mult în agenda, că deja mi-era somn. Și am adormit și am dormit bine. Astăzi este destul de fain afară, adică e soare, sper să fie vreme frumoasă și sper să am și o zi faină. Nu știu ce o să fac astăzi. Trebuie de dimineața acum să mă duc să spăl pe jos în bucătărie, pentru că aseară n-am mai spălat. Și mă duc să-mi fac sucul ăla de soc, să-l pun la de fapt să-l pun să se facă. Trebuie să fac curățenie în dulapuri, pentru că toate hainele alea groase nu mai au loc în dulapuri. Toate zvăvai și amar de ele, toate sunt toarse. Să-mi fac curat în dulap și să fac un pic de ordine prin casă. Ar trebui să-mi spăl geamurile, dar nu știu dacă le spăl astăzi. Trebuie să-mi fac și unghia asta pentru că mi s-a rupt aseară și jumătate e cu gel, jumătate e fără gel și vreau să o repar. Probabil o să-mi fac și unghiile aseară, dar asta o să fie undeva mai spre seară, după 6, cred, cu siguranță, pentru că mai repede de 6 nu am cum, pentru că 6 sunt, vai de ele, sunt mai mult de aproape jumătate goale. Asta dacă nu făceam prostia aseară, am închis apa la mașină când s-o scot și nu știu cum am închis cu vârful degetului și am dat, nu cu vârful degetului, cu unghia și când am dat, adică m-a și durut. Că dacă nu dădeam așa, adică hai să fim serioși, că și unghia ta naturală, dacă aș fi dat așa cu ea, cred că s-ar fi rupt cu siguranță. Dar, nu, se întâmplă. Așa că trebuie să o repar. Și cam atâta, nu știu ce o să mai fac. Astăzi o să trebuiască să facem și mâncare. Poate să mă duc și la despoia de porumb mai încolo. Și cam atâta. Mă pun acum să mă îmbrac, să mă schimb în haine, pentru că sunt tot în hainele astea ce am dormit. E o bluză pe care o port așa oriunde. Dar este o bluză mai groasă și am luat-o aseară pentru că mi-era frig. La starea pe care o aveam, nu știu, aveam și niște frisoane și nu m-am simțit bine. Am adormit efectiv 1-2 după ce am dat de căldură. Am făcut multă treabă de când am mai vorbit cu voi. Între timp mi-am făcut curățenie în dormitor și în studioul meu și pe hol, pentru că am o clientă mai despre seară la 6 la întreținere de unghii și am făcut curățenie în dulapuri, în dormitor, după cum am zis, în hainele noastre. Am schimbat patul, lenjeria pe pat. Bine, am șters praful și toate chestiile astea. Am făcut și în sufragerie și acum mă duc să mănânc ceva pentru că mi-e foame. Mă duc să îmi iau și... Am câștigat o chestie din asta de la... am ținut-o invers. De la Lay's a luat taică-miu și... Îmi cer scuze pentru unghii, n-am apucat încă să o fac. Am câștigat o sticlă de suc, m-am dus să o ridic. Am poftă de o sticlă de suc acum, de un pic de suc. Și rest mai nimic n-am făcut interesant. Mă duc să văd ce scot. Și da. Acum vreau să mă pun să mănânc, după cum am zis. Mai am o feliuță de pizza, o să vi-o arăt imediat. Vreau să mănânc pe aia, pentru că nu știu ce o să mănânc altceva. Mă să văd ce este și în bucătărie, dacă este ceva mai bun, mănânc aia. Bun, mă duc la magazin și ne auzim
mai încolo. Imediat. Vreau să vă arăt ce mănânc la prânz. Am aprins plițul să vedeți bine. Am 3 roșii cu un pic de șunculiță presată, de pui, o filiuță de pâine și brânzică de vaci sărată. Și asta este prânzul meu. Voi mânca asta, după care mă voi pune din nou la treabă să fac mâncărică și cam atât. Ok, ne auzim mai încolo. Fetelor, este ora 7 seara, 7:25, aproape 7:30 sau 19, cum vreți să-i spuneți. Și de când am vorbit cu voi, am terminat de făcut curățenie, am mai băgat la spălat și le-am dus la întins, la uscat. Ce am mai făcut? Am curățat niște cartofi pentru mâncare, vreau să-i fac prăjiți și mi-am făcut unghiile pentru că, da, mi-erau foarte urâte și mi le-am refăcut, mi-am dat cu o culoare de la Cani 113, cred că white brown sau nu mai țin minte, dar o să vi arăt când mă duc în casă, o să vi arăt și îmi place foarte mult pentru că nu e foarte extravagantă și Mini a venit aici prezent. Astăzi nu i-am dat atenție și acum se bagă pe mine, se bagă în sufletul meu. Bun. Și acum vreau să mă pun să fac cartofiorii, să fac o supică rapid și mai am de întins încă o tură de haine. Da, nu mi-am spălat încă florile alea din bucătărie, am niște vase de spălat pe aici și cam atâta am de făcut. Încă nu mi-am făcut sucul ăla de socată, trebuie să spun și ăla să se facă. Pardon. Și cam atât. Mi-a luat foarte mult până mi-am făcut unghiile, pentru că unghia asta trebuia să o schimb cu totul. Eu am puse tipsuri pentru că unghiile mele sunt foarte, foarte micuțe și se rup foarte repede. Și unghia asta a fost crepată din cauza că pe asta o folosesc foarte mult la toate lucrurile și trebuia să o schimb și asta mi s-a rupt pe jumătate, vedeți că e mai micuță puțin decât alea, dar nu mai contează. Mi-a lăsat așa și mi-a luat foarte mult până mi le-am dat, până mi le-am făcut, plus că dacă ți le faci singur durează mai mult, în special la stânga, cu mâna stângă să faci, cu mâna stângă la dreapta, dacă nu ești stângace, te durează mult de tot, dar e ok, m-am descurcat, să zicem, și mă bucur că mi le-am făcut pentru că deja erau groaznice, nu le mai suportam. Nu știu ce să mai zic acum. Mă pun să fac mâncare. Și nu mi-am editat nici clipul. Și acum mi-am aminte de el, așa mi-a fulgerat ceva prin cap de clipul de ieri. Vai, nu l-am pus nici pe ăla. Trebuie să-i dau drumul să încarce până diseară. Chiar acum o să fac primul lucru ăsta. O să fac acum, să editez videoclipul. Nu știu cum am uitat de el așa. Bun. Cred că o să mă uit mai diseară la film ceva. Un film. Păcat că, adică problema e că eu nu am calculator, n-am laptop, n-am nimic. Și toate filmele pe care le am pe CD-uri și sunt multe filme care sunt de-a lui Emi, care mie nu-mi plac, adică sunt gen bătăi, cu împușcături, cu... Mie nu-mi plac, mie îmi plac comediile, de exemplu și ăla care l-am văzut ultima dată, cât îmi dai să te împușc din nou sau ceva de genul, aia a fost o comedie, dar o comedie cu împușcături, dacă înțelegeți ce vreau să zic. Și chiar mi-a plăcut. Și păcat că nu am un calculator, adică să... Dar o să mai comand, o să mai cumpăr niște filme din astea pe CD-ul. Da. Mă duc să-mi aprind focul pentru că mi-e frig. Nu mai pot de frig. Mi sunt tricou, dar mi-e frig, e destul de rece afară. Și mă duc să-mi aprind focul. Să editez videoclipul
să fac mâncare, numai bine între timp dau drumul la să mi se facă cartofiorii și cam atât. Bun, ne vedem puțin mai încolo după ce pun lucrurile la ordine. Hei fetelor, este ora 21:49 și mă pregătesc să mă pun la somn pentru că sunt obosită. O să mănânc ca cină căpșuni. Am făcut cartofi, am făcut supă, dar n-am poftă, vreau să mănânc doar căpșunii ăștia. Și după care mă voi pune la somn. De fapt, mă voi pune să editez și după aia la somn. Am făcut mâncare, doar atât. Și n-am apucat să postez încă nici clipul celălalt. Să-l termin de editat. În fine. Vreau să închid vlogul și îmi cer scuze că și astăzi a fost destul de plictisitor. Pentru că n-am făcut nimic interesant. Cam asta a fost și pentru astăzi. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Nu uitați să-mi puneți întrebări pentru că am uitat să vă zic și data trecută și n-am mai primit întrebări pentru a răspunde. Nu uitați să-mi trimiteți întrebări ca să pot să răspund ele. Și da, cam atât pentru astăzi. Mă pun să mă demachez. Să mă demachez și la somn, pentru că sunt obosită. În fine, nu mai știu ce să zic. Mâine trebuie să filmez ceva pentru canalul celălalt. Ar fi trebuit să filmez astăzi, dar n-am mai avut chef. Mâine trebuie să filmez. Și... da. Să editez, să pun pe Alice Beach Blogger. Așa că în seara asta ar trebui să mă pun să editez, să postez clipurile în noaptea asta. Vlogurile, ca mâine să am liber să pot să pun celălalt video. Și nu vă mai plictisesc. Acum mă pun să mănânc căpșunii, mă pun să mă gândesc să văd ce video fac. Dar cred că deja m-am gândit cam ce fac, o să fie surprise. Și cam atât pentru astăzi. Am uitat, trebuia să fac, de fapt era fain să fi făcut un clip cu întreținerea unghiilor, dar mi-am adus aminte tocmai când deja terminasem la mâini să pilesc unghiile și deja la una eram făcută și mai urma la cealaltă să-mi dau cu gelul colorat, dar am uitat pur și simplu, așa că data viitoare o să filmez. Cam asta a fost și pentru astăzi, vă mulțumesc pentru vizualizare, sper să nu fie plictisitor și sper să vă placă clipulețele astea. Promit că o să încerc pe cât posibil să fac ceva interesant ca să vă pot arăta. O să încep din nou să gătesc mai ok, dar astăzi am făcut cartofi pentru că toată lumea a avut poftă de cartofi pai prăjiți. Așa că am făcut cartofi din aia, dar de mâine o să mai aduc și rețete interesante și vreau să iau de pe internet rețete și să vedem dacă chiar funcționează. Și da, cam asta a fost. Vă mulțumesc pentru vizualizare, vă pup, nu uitați să-mi lăsați întrebări pentru mâine. Și ca de fiecare dată vă mulțumesc și vă iubesc pe toți și să ne vedem sănătoși la un nou video, adică mâine dimineață la clipuri mai interesante. Noapte bună!